În fața dumneavoastră, în mod personal, toți președinții României, de la început și până acum, toți prim-ministrii și miniștrii de resort, care au șefuit țara asta și și-au bătut joc de ea. Încercați să vă aduceți aminte că în urmă cu 20 și ceva de ani, aici în Valea Jiului, lucrau 62.000 de lucrători în minerit și conexe. În zona metalurgică, Hunedoara, Călan, ICSH, lucrau 40.000 de lucrători. Astăzi mai sunteți un pic peste 6.000, iar din punct de vedere al siderurgiștilor, Călanul, 8.000 de lucrători, sunt rași complet, ICSH-ul, 5.000 de lucrători nu mai există. Pe platforma siderurgică de la Hunedoara au mai rămas în jur de 100.000 de salariați. Imaginați-vă în ce situație ne-au adus pe noi politicile guvernamentale, indiferent că au fost de stânga, de dreapta sau de centru. Toți împreună se fac vinovați și responsabili pentru că ne-a dus pe noi România și Hunedoara în situația asta.